Ați întrebat vreodată ce s-ar întâmpla dacă am combina o grămadă de animale și am face animalul suprem? Ei bine, asta e întrebarea noastră, rog. Se schimba total și aveam Bună, și astăzi ne vom juca din nou un nou joc pentru că s-a lansat Trod. Ok, next level. E un păianjen cu mulți ochi. Asta știu jocul ăsta. Sunt aici împreună cu pisica. Bună! Nou episod pe canal, de data asta sunt aici împreună cu Reus. E insigna cu șoricelul, iar la pisica e insigna cu pisica. 5 minute la match, deci o să fim așa, fii atentă. Eu o să fiu 5 minute șoricelul, tu o să fii 5 minute pisica, da? Da. E ok? Ok. Și după aia schimbăm rolurile. Poate vreți să mai facem și alte episoade cu el. Bună! Și cu Remus, dacă reușim să strângem câte like-uri să strângem la episodul de astăzi. Ce sunt foarte neastâmpărați și nepoții trebuie să ia de bunica. Bunica trebuie să anzil la un nou episod din Raticati împreună cu pisica. Pisica, așa nu-și bine anzil la un nou episod din Profescuet. Sunt aici. Oare unde ar putea ei să fie? The Town in Red. Acum nu știu că sunt pe anzil la un nou episod din Raticati împreună cu pisica. Bună! Și astăzi ne vom juca din... Să nu-și bine anzil la un episod din Granny Simulator. Sunt aici. Să nu-și bine anzil la un episod din Profescuet. Astăzi ne jucăm la Maxi Slim, Infinite, Roblox Tower, În Roblox sunt aici împreună cu pisica. Bună! O să jucăm și ca eroi. Stai să vedem unde este Remusuțu. Remusuțule, trebuie să scăpăm din închisoare. Ce facem aici? Așa, câte like-uri strângem la episodul ăsta? Ia zi. 17.210 like-uri. 17.000 de like-uri. Bun, hai să vedem. Băi, eu zic că merită. Luptătorului și, cum vedeți, avem niște punct de stud. Salut, Vivanzi, la un nou episod din Bowmasters, jocul ăsta în care trebuia să... Legendare, așa că nu uitați să apăsați butonul și de like dacă vă place și dacă vreți să mai vedeți și alte episoade. Dar astăzi avem ceva foarte special.